Bună ziua toată lumea! Am revenit și astăzi am un joc nou. Facem un material de joc care arată cam așa și se numește Turban Cooking Slime. O să vă arăt cum funcționează și ce conține. Astăzi o să vă mai arăt și alte jocuri, nu tot în acest videoclip, dar alte jocuri. Mai am un joc pe care vreau să vi-l dar nu în același filmuleț. Acum, avem o cutiuță care probabil că trebuie să ții slime în ea și are un preavloz și un bețișor pe spate. O cană din aceasta gradată, nu știu dacă se vede că e gradată, dar e gradată, scrie aici 50 cu 40, mă rog, ceva chestii de genul ăsta. Aici un fel de apă colorată sau ceva de genul, nu-mi dau seama exact ce e. Este lipici, scrie aici, glue for paper, cardboard and slime, adică lipici pentru hârtie, carton și slime, deci ai nevoie de asta. Și apă, cred că e asta, nu? Un activator sau ceva de genul de ploaie sau nu știu. Și atât. Nu știu, pare că aici avem instrucțiunile. Deci trebuie să... Păi aici, astea sunt ingredientele și se pare că trebuie să turnăm din asta 20 de mililitri și după aia să turnăm din asta. Deci trebuie să le amestecăm, să punem din asta și apoi să așteptăm și apoi să amestecăm în mici și e gata slime, așa se pare. Simplu. Credeam că este mai complicat. Putem să facem slime, cred că până se termină, putem să facem slime până se termină unul din asta. Dar dacă se termină chestia asta roz, înseamnă că nu mai putem să facem colorat. Așa este, nu o să stau să vă arăt cum se face, pentru că e posibil mie să-mi dureze mai mult, dar cred că ați înțeles ideea. Și cam așa merge, funcționează. Îmi place chestia asta. Așa că pe data viitoare!